Bună ziua! Bun venit la partea a treia din seria dedicată comenzilor de bord. Astăzi vom vorbi despre lumini, semnalizare, ștergătoare și oglinzi. Luminile și semnalizarea. În stânga și în dreapta volanului există două manete. Cea din stânga pentru lumini și semnalizare, iar cea din dreapta pentru ștergătoare. Faza scurtă. La mașinile germane, faza scurtă, pozițiile, modul auto și luminile de ceață au un buton separat în partea din stânga a bordului. Faza lungă se poate acționa în două feluri, fie continuu, prin împingerea manetei în față, după cum observăm și în videoclip, sau intermitent, atunci când dăm flash-uri. Tot cu această manetă se semnalizează stânga-dreapta, de preferat fără a ridica mâinile de pe volan. În următoarea parte vom vorbi despre ștergătoare. Ștergătoarele au mai multe moduri în care pot funcționa. Pe poziția 0, ștergătoarele sunt evident oprite. Pentru a le acționa o singură dată, apăsăm în jos pe manetă. Funcționarea intermitentă se face prin împingerea manetei în sus o treaptă. Mașinile cu senzor de ploaie vor ajuta automat viteza și cadența ștergătoarelor. La celelalte, reglarea cadenței se face manual. Împingând încă o poziție în sus, ștergătoarele vor funcționa continuu la viteza normală, iar dacă plouă torențial, putem împinge pe ultima poziție, în care viteza ștergătoarelor va fi maximă. Tot de pe această manetă vom controla ștergătorul din spate, precum și instalația de spălare. Pentru că aceste comenzi diferă de la un producător la producător, îți recomand să le studiezi pentru a-ți da seama cum funcționează. Oglinzile. Oglinzile exterioare. Dacă vorbim despre vizibilitate, nu putem să uităm de oglinzi. Oglinzile exterioare se reglează din interior, fie electric, fie manual. Oglinda interioară se reglează direct cu mâna, aducând-o în poziția dorită. Există și o poziție anti-orbire sau un buton care să activeze această funcție. Aceasta este utilă pe timp de noapte când farurile vehiculelor din spate sunt deranjante. Lumina ambientală și cea a cadranelor de bord se poate regla la cele mai multe mașini. Dacă instrumentele de bord nu se văd prea bine noaptea, caută un buton de acest fel. Digitalizarea comenzilor face ca tot mai multe butoane fizice să dispară. Este posibil să găsești din ce în ce mai multe din cele enumerate mai devreme direct în meniul mașinii. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă vă place ce facem, ne puteți ajuta cu un subscribe și puteți apăsa pe clopoțel pentru a porni toate notificările. Vă mulțumim frumos pentru vizionare. La revedere!